Carpații, al doilea cel mai lung lanț montan din Europa, reprezintă una din zonele cele mai importante pentru biodiversitatea europeană. Astfel, într-un continent puternic transformat de către om, în care doar o treime din teritoriu mai este acoperit de păduri nefragmentate, protecția naturii din Carpați este ultima șansă pentru salvarea unor ecosisteme naturale central-europene, precum pădurile seculare. Munții Carpați se găsesc pe teritoriul a 6 țări, dar mai au o biodiversitate de excepție doar în România. Doar aici întâlnim un mozaic de habitate care găzduiesc populații mari de mamifere mari, precum urși, râși, lupi, pisici sălbatice, zimbrii recent reintroduși în sălbăticie, lilieci și mamifere mici, sute de specii de păsări, reptile, amfibieni sau insecte. Odată cu apariția tehnologiilor moderne, oamenii pot pătrunde adânc în păduri și, în acest fel, în ultima 100 de ani au schimbat fundamental structura pădurilor. Ca peste tot în lume, practicile de gestionare a pădurilor din România acordau în trecut prioritate producției de lemn în fața conservării naturii. Această abordare reduce semnificativ componentele cheie ale comunităților forestiere viabile, cum ar fi lemnul mort și arborii mari și bătrâni. În lipsa acestora, calitatea pădurilor este compromisă. Pădurile sunt alcătuite din puține specii de arbori. Distribuția pe vârste a arborilor devine aproape uniformă, diversitatea și abundența speciilor dependente de păduri este în scădere. Aceste transformări alterează peisajul, fragmentează habitatele și comunitățile biologice, crește eroziunea solurilor, modifică cursurile de apă, distruge habitatul unor specii rare de animale și plante și, în final, afectează bunăstarea și securitatea comunităților umane. Dacă nu vom proteja zone precum Carpații, și biodiversitatea se reduce considerabil, iar consecințele crizei ecologice vor fi grave. Trebuie să oferim naturii posibilitatea de a se vindeca și de a se reînnoi, pentru ca aceasta să ofere serviciile ecosistemice de care oamenii au nevoie. Lemnul mort făcea parte integrantă din structura pădurilor înainte de exploatarea comercială a acestora și a fost întotdeauna prezent în cantități ce depindeau de vârsta pădurii. Prin urmare, din punct de vedere evolutiv, multe organisme s-au specializat în utilizarea acestei resurse. Acest fapt subliniază de ce este o greșeală să eliminăm lemnul mort din păduri. Prin îndepărtarea lemnului mort, eliminăm habitatul multor specii,
Iar dacă această abordare devine permanentă și generalizată, vom conduce speciile dependente de lemnul mort către extincție. Speciile care depind de lemnul mort pe picior sau căzut pe sol sunt numite specii saproxilice. Speciile de animale care consumă lemnul mort sunt numite saproxilofage, în timp ce ciupercile și microorganismele sunt numite saprotrofe. Unele specii sunt total dependente de această resursă, altele pot supraviețui și pe lemn viu. Mai mult, există foarte multe specii care depind indirect de lemnul mort. De exemplu, un prădător, pasăre, liliac, o altă insectă, care consumă insecte care se pot reproduce numai în lemnul mort, nu este direct legat de lemnul mort, dar este și el afectat de absența acestuia. Prin urmare, este clar că, la fel ca în alte comunități biologice, speciile din păduri sunt puternic interdependente și nu prosperă în păduri fără structuri trofice complete. Agenția pentru Protecția Mediului Vrancea, în parteneriat cu Universitatea din București, Centrul de Cercetare a Mediului, RNP Rom Silva, Administrația Parcului Natural Putna Vrancea și Asociația pentru Conservarea Diversității Biologice derulează începând cu anul 2020 un proiect demonstrativ de conservare a naturii. Conservarea insectelor saproxilice din Carpați, Life Rosalia. Proiectul este finanțat de Comisia Europeană prin programul Life, Natură și Biodiversitate, unul din cele mai competitive programe de finanțare europene ce vizează implementarea directivelor europene Habitate și Păsări în statele membre. Proiectul Life Rosalia este aplicat în situl Natura 2000, suprapus Parcului Natural Putna Vrancea, o zonă cu păduri aflate în proprietatea comunităților locale, obștile Vrancei Tulnici, Negrilești, Hăulișca, Păulești, Condratu, Nistorești, Vidra și Tichiriș, dar și a societății Midgard Investments. Proiectul are ca obiectiv stoparea tendinței de pierdere a habitatelor speciilor de coleoptere saproxilice protejate cu areal în Carpați, prin demonstrarea eficienței unor acțiuni ce vizează creșterea conectivității habitatelor forestiere. Mai avem ceva autant în mașină? Pe tricou nu m-am dat. Nu știu eu, ți-am zis să te dai aici. Lavinia și Marian s-au trezit devreme și astăzi. Amândoi sunt cercetători la Universitatea din București. Mi-am făcut o listă de teren și de-a lungul timpului am tot adăugat chestii. Și când plec pe teren o verific, mă uit și zic, bă, trebuie asta, trebuie asta, trebuie asta. Rucsac mare, rucsac mic, ghiozdan mic, ghiozdan mix X2, mic ăla de plasă, știi, în cazul în care trebuie să așa. Saci de gunoi pentru gunoaie, dar și pentru haine diverse, ude și așa mai departe. La mine față de tine ce am extra sunt cremele. Da. Au un program foarte încărcat, iar tenacitatea lor este de invidiat, deoarece nimic, nici vremea, nici șansa de a întâlni urși, nu îi va împiedica să își atingă scopul, adică colectarea de date științifice robuste. De luni de zile, ei vizitează zonele în care s-au aplicat acțiuni de conservare și colectează date precum numărul de insecte capturate în capcane sau alte date de mediu. În partea altă. Și foarte rău. Uite-te și apoi să... Ei se concentrează asupra a 5 specii de coleoptere saproxilice protejate în întreaga Europa. Speciile analizate de cei doi sunt croitorul cenușiu, Morimus funereus. Este o specie de talie mai mare care nu zboară, de culoare cenușie, cu 4 pete negre de formă neregulată pe elitrele unite. Se găsește în pădurile de stejar și fag, pe buștenii recent culcați la pământ. În stadiul de adult apare din aprilie până în septembrie, fiind activ în special spre seară. Larvele petrec 3-4 ani în lemnul mort,
iar adulții pot trăi chiar și 2 ani. E ok, n-am scrie, mă, ce să spun. Să le-a băduit foaia. Am scris. No. Croitorul mare al stejarului, Cerambix cerdo, este una dintre cele mai mari specii europene de coleoptere. Este zvelt și negru, cu aripi brun-roșcate. Larvele sale se dezvoltă în trunchiurile stejarilor bătrâni timp de 3-4 ani, preferând de obicei arborii solitari sau arborii de la marginea pădurii. Adulții se întâlnesc din mai până în septembrie și supraviețuiesc doar 15 zile, timp în care nu se hrănesc, ci caută să se reproducă. Îți dai seama? Aia are partea aia de la bază mai mult. Da, asta chiar nu știu ce. Alb, alb. Deci că e diavolul, dar nu e. Nu știu și eu o cheamă. Eram cu tine la vizuina ursului. Rădașca, Lucanus cervus, este și ea un coleopter de talie mare, ușor de recunoscut. Masculii și femelele variază considerabil ca mărime, în ceea ce privește mărimea mandibulelor. Mandibulele masculilor sunt asemănătoare coarnelor de cerb, cu un cap care se lărgește în spate. Femelele, mult mai mici, au o mandibulă de dimensiuni normale, dar membrele anterioare sunt mai late și mai puternice decât cele ale masculilor. În stadiul de adult pot supraviețui până la 3 luni, zburând între iunie și septembrie. Larvele trăiesc în lemn descompus circa 3-6 ani. Stai să-ți dau markerul. Am să fac cu el. Ăștia nu știu ce sunt. Gălbiuri sau ceva. Croitorul fagului sau croitorul alpin, Rosalia alpina, este una din cele mai spectaculoase specii de coleoptere. Este specie strict protejată din Directiva Habitate. Se întâlnește în centrul și sudul Europei, în țara noastră, mai ales la munte, în pădurile de fag sau alte specii de foioase. Este o specie inconfundabilă prin firele dense de peri de nuanță albastră sau gri albăstrui și petele negre de pe corp. Antenele masculilor sunt mult mai lungi decât corpul său. Adulții trăiesc circa 20 de zile, zburând ziua în lunile de vară. Larvele trăiesc în lemn recent mort circa 2-3 ani. E ceva? Da, avem, măcar la asta. Cinci. Ce bătă aici. Gândacul sihastru, Osmoderma barnabita. Poartă un nume potrivit, deoarece îi place liniștea pădurii și chiar se roiește când alte insecte au terminat de roit. Larvele se dezvoltă pe parcursul a 2-4 ani, în cavitățile lemnului în descompunere, pe specii de foioase. Adulții trăiesc circa o lună și nu se îndepărtează de obicei de scorburile în care au stat sub formă de larvă. Gândacii sihastru sunt activi pe vreme frumoasă, când își caută perechea zburând greoi. Masculul, surprinzător, are un miros care amintește de fructe. Acest miros dulce impregnează și zona din jurul capcanelor cu feromoni, în care cad temporar subiecții cercetării până când Lavinia și Marian îi eliberează. Și uite, asta e masculul. Eu așa zic. Da, Și asta e femeia. eu așa zic.
Nu, stai, e invers. Asta e femela și ăsta e masculul. Ce e asta? Zona care? Ăsta e mascul. Zona 3. Hai să-i facem. Aceste capcane au în ele acum gândacii sihastru. Ca prin pas, se măsoară lungimea lor, se cântăresc, se determină sexul și se introduc coordonatele precise ale locului în care a fost capturat gândacul. 2 grame 22. Înainte de a fi eliberați, sunt marcați cu un punct colorat semnificând indicativul capcanei și ziua. Roșu, ros. Primul e roșu-ros. Albastru, roșu. Albastru. 1, 2, 3, 4, 5. Albastru, verde. Data viitoare, când același gândac va fi capturat, se adaugă un alt punct colorat. Și tot așa, și încă așa. Datele obținute vor oferi apoi informații asupra distanței parcurse de indivizi, abundențe sau preferință pentru anumite habitate. Nu, am zis că... Nu, stai, zic că 3. Zic că 3... Zic că e masculul și întrebări. O metodă mai precisă, dar mai meticuloasă și costisitoare este localizarea semnalului radio. Pentru aceasta, mini-transmițătoare radio de 0,15 grame sunt lipite pe exemplare mai mari, iar cercetătorii îi localizează până la 20 de zile cu ajutorul unor antene și receptoare de unde radio. Monitorizarea deplasărilor acestei specii oferă informații prețioase despre habitatele preferate și distanțele pe care le parcurg în timpul vieții de adult. Pe baza acestor studii, administratorii de arii protejate pot realiza lucrări silvice care să reducă fragmentarea arealelor sau care să genereze păduri cu habitate preferate de această specie strict protejată. Dar oricum nu are bine, o facem din nou. Ce noi? Da, te-ai făcut. Bine, alea știu că alea 4 sunt goale. Am sărit de la 4, am sărit 5, 6, 7 și mergem direct la 8. La prima vedere, cineva ar putea crede că sunt pădurari, dar o privire mai atentă la echipamentul lor dezvăluie că sunt cu totul altceva. Sunt arboriști. Echipa companiei Arborist este aici pentru a veteraniza arborii din zonele de intervenție care au fost achiziționați de Agenția pentru Protecția Mediului Vrancea în acest scop. Veteranizarea este o metodă prin care unii arbori tineri sunt prelucrați pentru a realiza microhabitate, de exemplu cavități, fisuri, suprafețe fără scoarță, fisuri, pentru organismele asociate în mod normal cu copacii mai bătrâni. Ideea din spatele veteranizării este de a încerca să se imite natura, folosind unelte, inovare și cercetare. Tehnicile folosite nu au ca obiectiv să omoare copacii, ci doar să încurajeze procesul de descompunere parțială a lemnului pe anumite porțiuni mici, scopul fiind astfel de a scurta timpul de formare a unor habitate aflate doar în copacii bătrâni. Prelucrarea arborilor pentru biodiversitate se face prin realizarea unor cavități de tip buzunar, a unor șanțuri înguste de tip fulgerătură sau decojirea sub formă de inel a unor ramuri expuse la soare. Acest proces permite putregaiului să se dezvolte și să creeze habitate pentru croitorul fagului, croitorul mare sau gândacul sihastru. În plus, în partea superioară a trunchiului arborelui sunt realizate cavități suficient de mari pentru a găzdui ciocănitori, alte păsări insectivore, pârși sau lilieci. Pentru a crește suprafața habitatelor de reproducere pentru croitorul fagului,
Se prelucrează și arbori morți, fără coronament, iescari, prin retezare la 2-3 metri de sol și tăierea neregulată a bontului pentru a permite apei să se infiltreze în trunchi. Croitorul fagului, Rosalia alpina, evită pădurile foarte dense și umbroase. Pentru a se dezvolta are nevoie de copaci morți de 1-2 ani, parțial însoriți și fără arbuști și copaci mici în imediata apropiere. Dacă masculul detectează feromonii unei femele, o va urmări și va încerca să se împerecheze cu ea. Dacă femela zboară, nu renunță, ci o va urmări și dacă este acceptat, o va fertiliza. După aceea nu va pleca, ci va păzi femela de alți masculi. Femela își folosește mandibula, antenele și organele senzoriale ale ovipozitorului pentru a selecta un loc potrivit pentru depunerea ouălor, de obicei o crăpătură a scoarței. Ovipozitorul poate pătrunde până la 1-4 cm în crăpătură. Prin el, ouăle sunt depuse unul câte unul în lemnul proaspăt mort. După eclozare, larvele migrează mai adânc în copac, la 4-10 cm, unde vor petrece 2-4 ani, în funcție de vreme și de calitatea lemnului. Înaintea ultimei ierni, larvele se întorc la suprafață, fac un cocon și rod un canal de ieșire și se transformă în pupă. Vara următoare, croitorii adulți curăță canalul de ieșire și ies din copac printr-o deschidere ovală numită gaură de emergență. Spre deosebire de croitorul fagului, gândacul sihastru trăiește în cavitățile și golurile copacilor bătrâni și mari, care au un putregai și microclimat umed. Lemnul mort din cavitate este acoperit cu putregai roșu datorită activității anumitor specii de ciuperci. Deoarece larva gândacului sihastru este mare, îi este necesar peste 10 litri de lemn cu un grad adecvat de putrefacție. În aceste cavități, femela adult depune ouăle, după care moare. Larvele care eclozează se dezvoltă pe parcursul a 2 până la 4 ani. Spre finalul stadiului larval se transformă în pupă și construiesc o mică cameră pupală de mărimea unei nuci, din lemn putrezit și din propriile excremente. Pupa se transformă în adult toamna, dar nu părăsește camera pupală până în vara anului următor. Când masculul de rădașcă găsește o femelă, își ridică capul, întinde coarnele și se plimbă în jurul ei în încercarea de a o fecunda. Dansul nupțial poate dura ceva timp. Femelele depun ouăle în sol, la baza trunchiurilor de copaci în descompunere. După ce depune ouă, femela moare, dar masculii pot supraviețui și 3 ani. Din ouă ies larve albe, care seamănă cu o omidă grasă, încrețită, cu 6 picioare.
la început, se hrănesc cu resturi de plante și abia mai târziu, când sunt mai mari, migrează din sol în lemn și trec la consumul de putregai de stejar sau de alt lemn. Fălcile lor sunt suficient de puternice pentru a roade lemnul în descompunere. Materialul descompus nu este bogat în substanțe nutritive, astfel încât dezvoltarea lor este foarte lentă. De obicei, în stadiul larval și pupă, mestecă lemnul cu aparatul lor bucal puternic timp de până la 6 ani și după ies pentru mai scurta viață de adult. Rangerii Parcului Natural Putna-Vrancea se pregătesc pentru o călătorie epuizantă din punct de vedere fizic. Azi, o cutie solidă de lemn va fi transportată și instalată într-una din cele 22 de zone de intervenție selectate în proiectul Life Rosalia. Au fost instalate peste 170 de astfel de cutii. Puteți vedea câte persoane sunt necesare pentru a instala o cutie, deoarece accesul la copaci este posibil doar pe jos. Cutia este umplută cu un amestec de frunze uscate, fragmente de crengi, făină de ovăz, fân, rumeguși de fag sau stejar, bine umezite. Fiecare cutie este amplasată la cel puțin 4 metri înălțime și are o gaură în față pentru a putea intra păsări, insecte și mici mamifere. Aceste cutii imită cavitățile arborilor și furnizează cantități mari de lemn mort pentru reproducerea gândacilor saproxilici care colonizează cavitățile copacilor bogate în nutrienți. Una dintre insectele care populează cu succes aceste cavități este gândacul sihastru. O metodă eficientă pentru protecția croitorului cenușiu și rădașcăi este crearea de stive de lemn semi-îngropate. În cadrul proiectului Life Rosalia au fost create 500 de stive de lemn. Acestea sunt realizate din bușteni de 0,5-1 metru lungime, mărginite de bușteni mai mici care sunt îngropați în pământ și frunze. În fiecare buștean mare se fac găuri pentru a facilita reținerea apei și colonizarea ciupercilor xilofage. Pentru a accelera procesul de colonizare, stivele de lemn sunt plasate în zone expuse la lumina soarelui și la aproximativ 150 de metri de un arbore de biodiversitate. Prin proiect se acordă o atenție deosebită nu numai aspectelor legate de administrarea pădurilor pentru protecția acestor insecte importante pentru biodiversitate, ci și informării și educației publicului larg despre viața și rolul acestor insecte. În acest scop, a fost creat un traseu educațional în Valea Tișiței din Parcul Natural Putna-Vrancea. Traseul prezintă machete de arbori bătrâni, un adevărat adăpost de insecte, mai multe instalații interactive, oferind o imagine de ansamblu sumară, dar precisă, a lucrărilor de conservare desfășurate în zonă și a importanței speciilor saproxilice. Așadar, protecția acestor specii a căror importanță de abia acum este înțeleasă, necesită muncă susținută și creativă. Prin proiectul Life Rosalia se adună informațiile necesare pentru o strategie națională de îmbunătățire a stării de conservare a gândacilor saproxilici, care în final va fi propusă Ministerului Mediului, Apelor și Pădurilor sub formă de Plan Național de Acțiune. Astfel, administratorii de arii protejate și gestionarii fondului forestier vor avea un cadru legal pentru replicarea acțiunilor de conservare care se potrivesc contextului din alte situri Natura 2000 din România. În acest fel, putem păstra biodiversitatea pădurilor noastre și contribui la bunăstarea societății noastre, un obiectiv important al politicilor de mediu din România și Uniunea Europeană.
Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Life Rosalia, Life 19 NAT RO 000023, conservarea insectelor saproxilice din Carpați. Proiect finanțat de către Comisia Europeană și Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor prin programul Life and Biodiversity. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod obligatoriu poziția oficială a Uniunii Europene sau a Guvernului României.